Australia de Vest. Astăzi ne continuăm călătoria spre Perth cu câteva opriri pentru a admira frumusețea sălbatică a acestei zone. Orașele de-a lungul coastei sunt mici, dar pline de caracter și atmosferă. Deși recenta experiență cu blocatul în nisip nu a fost chiar atât de plăcută, se pare că nu ne-am învățat minte și intrăm din nou pe nisip tot nepregătiți. Vrem să stăm puțin la plajă, dar vântul puternic ne stică planurile, așa că pornim mai departe spre debarcaderul din Busselton. So I take my love and hide it away from those who steal till I find my way. How will I call? How will I call? Debarcaderul se întinde pe o lungime de 1,8 km peste apele liniștite ale golfului Geograph. Este inclus în Patrimoniul Mondial UNESCO ca fiind cel mai lung debarcader din lemn din emisfera sudică. Construit în anul 1865, după mai mult de un secol de funcționare, timp în care peste 5.000 de nave au ancorat aici, acesta este închis oficial ca port în anul 1973, acum fiind doar o atracție turistică importantă a Australiei de Vest, întreținută în totalitate de comunitatea locală. Un trenuleț roșu poartă turiștii de-a lungul debarcaderului cu mai multe opriri pentru a putea admira peisajul, iar la intrare avem mai multe magazine cu suveniruri pitorești prin culorile lor. Dar să ne continuăm călătoria spre următoarea oprire a zilei, stâlpii din deșert. Vântul ne dă de furcă și aici și din păcate nu putem să-i admirăm de sus cu drona așa cum ne-am fi dorit. Pinnacles Desert, un deșert plin de coloane din calcar vechi de mii de ani, cu o înălțime de până la 3,5 metri. Este un loc incredibil. Pilonii de calcar, culorile, peisajul deșertic. Zici că ești pe altă planetă. Australia de Vest are mai multe lacuri roz și atunci când am văzut unul pe hartă în apropierea traseului nostru, am deviat imediat de la drumul principal pentru a-l vedea. Ne-am petrecut seara în apropierea lui, uitându-ne la o familie de canguri ieșită la păscut. Acum, seara, culoarea nu ne-a impresionat.
Părea ca orice altă baltă de nămol, nici urmă de rozul de pe Instagram. Hat Lagoon este un lac sărat situat lângă coasta Oceanului Indian, ce se întinde pe o suprafață de 70 de km pătrați lângă gura de vărsare a râului Hat. Culoarea lacului este dată de prezența unor alge ce fac ca luciul apei să se schimbe de la roșu până la roz, violet, liliac, în funcție de momentul zilei, anotimp și norii ce se plimbă pe deasupra lacului. Dimineața arată cu totul altfel. Am oprit mașina în parcarea amenajată la un punct de belvedere și am coborât pe mal pentru a vedea de aproape cristalele de sare strălucitoare și a ne minuna de incredibilul roz ce ni se întindea în fața ochilor. De la lacul roz ajungem la dune de nisip, ultima oprire în vlogul de astăzi. Dunele au o culoare alb imaculat, se întind pe o distanță de 2 km și au înălțimi de până la 45 de metri. Și mergem pe dune? Vrei? Nu știu. Luăm un ATV? Vrei așa ceva? Ai vrea? Depinde cât costă pe la ăștia. Wow! Dunele de nisip de lângă Lansley. Accesul este gratuit, putând fi vizitate în fiecare zi de la răsărit la apus. Aici este cea mai căutată destinație de sandboarding din întreaga Australie. E o dună înaltă și foarte ascuțită. Mișto aici. Priviți nisipul cum e dus de vânt. Mă mănâncă! La Ionuț a fost foarte rapid. Mie îmi va lua o vreme. Nisip tare, nisip tare! Ai fost foarte rapid! După încă o zi plină, ne îndreptăm spre un loc de campare, dar Wikicamps ne spune că în acest oraș găsim o cișmea. Oprim repede, cu apă aici nu e de glumit, ne umplem canistra de fiecare dată când avem ocazia.
Ce nu ne-a spus Wikicamps este că Cișmeaua este înconjurată de flori. Pornim mai departe, vrem un loc de campare pe malul Oceanului Indian. Pe măsură ce înaintăm pe coasta de vest, temperatura crește. Avem nevoie de o briză răcoroasă. Și ia priviți cine sunt vecinii noștri. Doi varani cerșesc mâncare de la turiști, scenă cu care am început să ne obișnuim în Australia. I'm offering him the chance to be a YouTube star. Vă mulțumim că ne urmăriți! Nu uitați să ne dați un like și să vă abonați la canalul nostru. Pe curând!